Salut, astăzi vom juca Zoba. Și asta sunt eu. Sunt șopârlă. Fugi. Arma legendară, da! Da, pușca! Nu, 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 continua. Bine, o să încerc asta din nou. Renunță. Uite, pot să fac solo și duo. Acum de este nivelul 2. Acum hai să încerc solo. Din așa este. Fugi. Bine, să iau astea. Yes. Bine. Să instalați jocul ăsta, este foarte tare. Este ca Brawl Stars, dar vezi cât de mare este? Mai mare decât cea din Brawl Stars. Vreau arma legendară. Unde e? Op. Sunt invizibil. Bun. Acum nimeni nu mă poate vedea. Fugi. No! No! Bam! Nu! Nu a murit. Nu! Ai fost ucis de leon. Bine. Am ucis unul. Gata, acum am mergit. Joacă iar! Wow! Însă iau astea. Dă-mi astea! Vino tu aici. Vino înapoi. Au!
Vino tu înapoi! Trebuie să prind gardianul ăsta. Vino înapoi, gardianule. Fugi! Trebuie să iau pușca! Nu, fugi! No! Am fost ucis de passing legendar. Să încercăm asta din nou. O cutie, da! Nu vreau să mă abonez. Oh, nu, așa o să-mi ia toate gemurile. Bine, o să le iau. Unde? Știu. Mare. Felicitări, nu este ușor, dar ai umplut pusculița. Bine, deci am umplut pusculița. Acum hai solo. Adică duo. Bine. Mai fac doar o luptă și după aia o să sfârșesc videoclipul. Da, și mie asta. Bine, hai să mergem. Boruto. Umza. Eu nu știu cine este Boruto Umza. Că ăla cred că nu este nimeni. Oh, nu. Are arma legendară și un gardian. Bam, bam, bam. Vino tu înapoi. Arma legendară. Da. Arma legendară și patinez. Un gardian. Da. Credeam că ai fost ars de foc. De ce mergem în partea asta? Că vine focul. Bam. Ei bine, am terminat. Dacă vreți să apăsați pe butonul de like și vă place videoclipul ăsta, apăsați de mai multe ori. Și ne auzim data viitoare. Pa, pa!